Vom citi cuvântul Domnului care ne descrie evenimentele care s-au petrecut într-o zi ca și aceasta. Praznicul Paștelor, ziua praznicul azimilor, în care trebuiau jertfite Paștele, a venit. Și Iisus a trimis pe Petru și pe Ioan și le-a zis: duceți-vă de pregătiți-ne Paștele, ca să mâncăm. Unde voi să pregătim? L-au întrebat ei. El a răspuns: iată, când veți intra în cetate, vă va ieși înainte un om ducând un ulcior cu apă. Mergeți după el, în casa în care va intra. Și spune stăpânului casei: învățătorul zice, unde este odaia pentru oaspeți în care să mănânc Paștele cu ucenicii mei? Și are să vă arate o odaie mare, de sus, așternută gata. Acolo să pregătiți Paștele. Ei au plecat și au găsit așa cum le spusese el și au pregătit Paștele. Când a sosit ceasul, Iisus a șezut la masă cu cei 12 apostoli și le-a zis: am dorit mult să mănânc Paștele acestea cu voi înainte de patina mea, căci vă spun că de acum încolo nu voi mai mânca până la împlinirea lor în împărăția lui Dumnezeu. Și-a luat un pahar, a mulțumit lui Dumnezeu și a zis: luați paharul acesta și împărțiți-l între voi, pentru că vă spun că nu voi mai bea de acum încolo din rodul viței, până când va veni împărăția lui Dumnezeu. Apoi a luat pâine și după ce mulțumit lui Dumnezeu a frânt-o și le-a dat-o zicând: acesta este trupul meu, care se dă pentru voi. Să faceți lucrul acesta spre pomenirea mea. Tot astfel, după ce a mâncat, a luat paharul și l-a dat zicând: acest pahar este legământul cel nou, făcut în sângele meu, care se varsă pentru voi. Dar iată că mâna vânzătorului este cu mine la masa aceasta. Negreșit, Fiul omului se duce după cum este rânduit. Dar vai de omul acela prin care este vândut el. Și au început să se întrebe unii pe alții cine din ei să fie acela care va face lucrul acesta. Între apostoli s-a iscat și o ceartă, ca să știe care dintre ei avea să fie socotit ca cel mai mare. Iisus le-a zis: împărații neamurilor domnesc peste ele și celor ce le stăpânesc li se dă numele de binefăcători. Voi să nu fiți așa, ci cel mai mare dintre voi să fie ca cel mai mic și cel ce cărmuiește ca cel ce slujește. Căci care este mai mare, cine stă la masă sau cine slujește la masă? Nu cine stă la masă? Și eu, totuși, sunt în mijlocul vostru ca cel ce slujește la masă. Voi sunteți aceia care ați rămas necontenit cu mine în încercările mele. De aceea vă pregătesc împărăția după cum Tatăl meu mi-a pregătit-o mie, ca să mâncați și să beți la masa mea în împărăția mea și să ședeți pe scaune de domnie, ca să judecați pe cele 12 seminții ale lui Israel. Domnul a zis: Simone, Simone, Satana v-a cerut să vă cearnă ca grâul, dar eu m-am rugat pentru tine, ca să nu se piardă credința ta și după ce te vei întoarce la Dumnezeu, să întărești pe frații tăi. Doamne, i-a zis Petru, cu tine sunt gata să merg chiar și în temniță și la moarte. Și Iisus i-a zis: Petre, îți spun că nu va cânta astăzi cocoșul până te vei lepăda de mine de 3 ori, că nu mă cunoști. Apoi le-a mai zis: când v-am trimis fără pungă și fără traistă și fără încălțăminte, ați dus voi lipsă de ceva? De nimic, i-au răspuns ei. Și el le-a zis: acum, dimpotrivă, cine are o pungă, s-o ia. Cine are o traistă, de asemenea s-o ia. Și cine n-are sabie, să-și vândă haina și să-și cumpere o sabie. Căci vă spun că trebuie să se împlinească cu mine aceste cuvinte scrise. El a fost pus în numărul celor fără de lege. Și lucrurile privitoare la mine sunt gata să se împlinească. Doamne, i-au zis ei, iată aici 2 săbii. Și el a zis: destul,
Amin. Vă rog, dragii mei, să ocupați locurile. Suntem, dragii mei, în a patra zi, o putem numi, sau a cincea, depinde cum facem numărătoarea, a acestei săptămâni mari. De fapt, a început cu intrarea Domnului Iisus în Ierusalim, cea din tâi zi a săptămânii, duminică. Mai apoi, luni, au fost acele momente în care i-a scos pe vânzători din templu. Interesant să ajungă templu un cuib, un loc, o peșteră de tâlhari. Nu că se făceau tâlhăriile neapărat acolo, dar când vorbește de peștere tâlhari, acolo se refugiau tâlharii după ce făceau tâlhăria. Da? De aia spunea la un moment dat și înțeleptul Solomon să nu te miri când vezi nelegiuirea făcută la adăpostul legii. Mai apoi, marți a fost una dintre cele mai aglomerate zile din viața Domnului Iisus. Luni își încheie toată această lucrare vindecând câțiva orbi și șchiopi în templu. Se retrage, după cum spune Marcul, mai apoi seara și-o petrece în Muntele Măslinilor, un loc preferat în Betania, aproape de Betania. Ba mai mult decât atât, marți are loc confruntarea, pildele pe care le spune Domnul Iisus din Matei, capitolul 25, dar mai înainte de Matei 25, mustrările pe care le are cu cărturare și cu farisei, le dă pe față ipocrizia și fățărnicia. Aceștia caută să vină să-l prindă cu tot felul de întrebări, să-l prindă cu cuvinte, să-l găsească vinovat, să aibă de ce să-l condamne și nu reușesc. Împotriva înțelepciunii lui nu puteau să stea, ci toți efectiv la rând capitulau și se dădeau la o parte. Mai apoi vine Domnul Iisus și împreună cu ucenicii, când se depărtează din templu, după conflictele respective cu cărturare și farisei, se uitau ucenicii către templu și cât de minunat era templul și Domnul Iisus lasă o profeție care după aproximativ 40 de ani avea să se împlinească. Interesant, 40 de ani, mai găsim undeva în Scriptură lucruri cu 40. Avea să se împlinească și nu mai rămânsese piatră pe piatră acolo. Mai apoi venea să le spună ucenicilor, aveți grijă să nu vă pierdeți chemarea din cauza ignoranței. Cele 5 fecioare neînțelepte, ignorante, cel care și-a îngropat talentul, ignorant, cei care puteau să facă bine și nu l-au făcut, da, în ziua judecății, din cauza ignoranței, ori de câte ori n-ați făcut aceste lucruri unuia dintre cei mai neînsemnați frații ai mei, mie nu mi le-ați făcut. Și se încheie ziua de marți, miercuri parcă este o zi în care tensiunea e la un alt nivel. Nu-i cea a confruntărilor, nu-i cea a dialogului, ci cea a actelor propriu-zise a celor din jurul Domnului Iisus. Se varsă mirul pe capul Domnului Iisus, cineva dăruiește toate economiile lui, toată comoara pe care o putea strânge o femeie în vremea aceea, se sparge vasul de alabastru, îi unge picioarele Domnului Iisus, îi le șterge cu părul capului ei și în același moment Iuda zice, deja mi-am atins limita, risipa asta e prea mult, banii ăștia trebuiau să fie ai mei, nu să fie risipiți, se puteau vinde cu cel puțin 200 de lei. Și atunci a luat hotărârea și a plecat și pe un alt munte dintre cei 5 munți din Ierusalim sau coline, ajungea Iuda să facă tranzacția în dreptul Domnului Iisus. 30 de arginți. Exact ce spunea Zaharia despre prețul cu care m-au prețuit unii dintre copiii lui Israel. Se încheie ziua de miercuri sub acest contrast enorm de mare a ceea ce înseamnă dăruire și relație cu ceea ce înseamnă ipocrizie și mai apoi vânzare. Și vine ziua de joi, ziua asta. Dacă stau să mă uit la cât este ceasul, acum la aceste ore, exact într-un timp ca și acesta, Domnul Iisus stătea la masă cu ucenicii lui, depănând cele mai adânci și mai profunde
lucruri pe care le-a spus El vreodată în tot timpul lucrării Lui pe care a desfășurat-o pe pământul acesta după întruparea Lui. Cele mai adânci lucruri aveau să se desfășoare acum. Aveau să se împlinească și acum, dragii mei, intrăm la unul dintre cele mai adânci și mai frumoase lucruri. Când harul stă la masă cu trădarea. Când harul, și noi știm despre harul acesta, da, care aduce mântuire pentru toți oamenii, a fost arătat, adică Domnul Iisus. E harul pe care l-a dat Dumnezeu omenirii. Și vine Domnul Iisus și face un lucru extraordinar. El pregătește, nu pregătesc ucenici. Ucenicii nici măcar nu știau unde să mănânce Paștele. Nu știau unde le vor petrece Paștele, cu cine le vor petrece Paștele, care va fi casa respectivă, cine va dărui mielul, cine va coace azimile, cine va face toată ceremonia aia care trebuia să se desfășoare. Ei habar n-aveau, zicea, unde vrei să-ți pregătim Paștele? Că Domnul Iisus le dăduse o poruncă. Știi ce? Merge și pregătiți Paștele. Și ei săraci, dar la cine? Că n-avem pe nimeni în Ierusalim. Dacă rămâneam în Betania, în casa Mariei și a lui Lazar și erau dincolo unde era și Marta, da, Marta le rezolva pe toate, că le rezolvă Marta pe toate. Dar aici unde vrei? Și aici vine frumusețea lucrurilor care se desfășoară, fiindcă Domnul Iisus le pregătește un Paște pe care nu și l-au imaginat ei niciodată, măcar că are să se desfășoare un Paște de genul acela. Ei trăiau întotdeauna cu gândul, trecuseră deja mai bine de câteva mii de ani, da? Aproximativ de la ieșirea lor din Egipt și până la ceremonia pe care Domnul Iisus avea să o celebreze, sau cel puțin 1700 de ani, aproximativ. Secole întregi trecură. Și ei de fiecare dată, evreii, în a 14-a zi a lunii Nisan, știau că trebuiau să jertfească Paștele. Știau ritualul, un miel de familie să fie de un an, de parte bărbătească, fără cusur, jertfit între cele două seri, cum spunea Scriptura, și luat sângele și stropit, adus ca și jertfă. Și mai apoi trebuia să-l mănânce până dimineața. Toți știau și se gândeau, avem un Dumnezeu mare care ne-a scos din Egipt. Și Domnul Iisus venea să le prezinte cu totul și cu totul un alt Paște. Pavel recunoaște lucrul acesta și îl spune foarte clar. Hristos, Paștele noastre, a fost jertfit. Mielul care era prevestit în Apocalipsa, da, care a fost cunoscut mai înainte de întemeierea lumii, era pregătit. Și avea să le spună cu totul o altă istorie. Un Paște nu care aduce condamnarea neevreilor, condamnarea egiptenilor și moartea speranței egiptenilor, a întâilor născuți, a bucuriei și a mândriei lor și spulberarea viitorului lor, nu. Avea să se aducă un Paște care să aducă mântuirea la toți și la toate neamurile. Avea să fie un sânge care nu este pus doar cu precădere pe casele evreilor, ci la care aveau acces să facă stropirea, o omenire întreagă. Fiindcă atât de mult a iubit Dumnezeu lumea, că a dat pe singurul lui Fiu. Avea să le spună că ceea ce trăiseră ei și așteptaseră, noul legământ, vestit în Ieremia, capitolul 31, versetul 30, 31, 32, 33 și 34. Iată, voi face cu casa lui Israel și cu casa lui Iuda un legământ nou. Avea să se desfășoare sub ochii lor. Nu-și puteau imagina niciodată și nu le-ar fi trecut prin minte că-și Fiul lui Dumnezeu care era în mijlocul lor are să ia pâinea și are să le spună, acesta este trupul meu. Are să ia paharul, unul dintre cele patru, și are să le spună, știți ce, împărțiți-l între voi, acesta este sângele meu, sângele legământului celui nou, care se varsă pentru mulți. Asta era frumusețea. Știți care e frumusețea? Căci Domnul Iisus ne pregătește aceste Paște, acest har, chiar dacă noi nu îl înțelegem în profunzime.
N-au înțeles ucenicii, atunci spune, n-au înțeles ceea ce se petrecuse până după ce a fost înălțat Iisus. Atunci și-au dat seama, atunci au văzut din Scripturi. După învierea lui Iisus, când a venit Iisus și le-a tălcuit Scripturile, tot ce era scris în lege, în proroci și în psalmi, și le-a luat parte, bucățică cu bucățică, și le-a arătat cum s-au împlinit Scripturile. Și abia după ce avea să se revarse Duhul Sfânt peste ei, când zice, și când va veni Duhul, vă va aduce aminte de tot ce v-am spus eu. Căci capacitatea omului de memorie este limitată, are memoria scurtă omul și uită repede, dar zice, fiți fără grijă, rezolvăm problema asta într-un mod supranatural. Duhul lui Dumnezeu vă va aduce aminte și avem scris pe paginile Scripturii, epistolele și Evanghelie, cum Duhul lui Dumnezeu le-a adus aminte. Ce vreau să învățăm din primul aspect este că harul este acela care ne pregătește, dragii mei, Paștele, noul legământ, chiar dacă nu îl pricepem noi într-un mod absolut. Fiindcă harul nu caută desăvârșirea în noi aici ca oameni, că nu suntem desăvârșiți, ci caută dăruirea. Și asta putem să o avem fiecare dintre noi. Caută ascultarea, niște oameni care să asculte. Merge și veți vedea voi ce n-ați văzut niciodată până acum. Ce, Doamne? Veți vedea un om dulcând un ulcior cu apă. Asta denotă că femeile făceau datoria aceasta, nu bărbații. Zice, dar voi veți vedea un bărbat ducând un ulcior cu apă. Unul care se zmerește și se umilește și se coboară la nivelul unei femei. Mai apoi un alt lucru foarte interesant. Când harul lui Dumnezeu stă la masă cu trădarea, știți ce face harul? Harul slujește. Ăsta e lucru care pătrunde cel mai mult și cel mai adânc fiecare inimă. Slujește chiar și pe cel care avea să-l trădeze. Vă aduceți aminte la un moment dat, Ioan capitolul 13, la versetul 3 la 17? Iisus a sculat de la masă, s-a dezbrăcat de haine, s-a încis cu un cergar și a început, știți ce să facă? Să le slujească. Dar în ce context a început să le slujească? V-ați gândit vreodată? În contextul din Luca, din capitolul 22 cu versetul 24, când ei aveau o nedumerire, le lipsea, vedeți, catolicii au în cultura lor, la cină mai o bagă acolo și pe mama Domnului Iisus, o bagă și pe Maria Magdalena acolo undeva lângă, da? Și în felul acesta încearcă să împace toate lucrurile. Nu! Aici nu era nicio femeie, că era datoria femeilor. Dacă nu era sluga în casă sau robul în casă, era datoria femeilor să spele picioarele. De-aia găsim noi scris la 2 Timotei, când vorbește despre văduve. Dar știți ce? Să facă vădule, să fi spălat picioarele sfinților. Adică era datoria femeilor să fi spălat picioarele sfinților. Ei n-aveau nicio femeie acolo. Și se întrebau acum, era o dilema cea mai mare. Bă, care dintre noi e cel mai mare? De ce? Că dacă știm care e cel mai mare, l-a exclus de la spălat. Și mergem în ordine descrescătoare și vom vedea care e următorul după cel mai mare. Și dacă după Petru o fi Iacov, și după Iacov o fi Ioan, și după Ioan o fi Andrei, și după Andrei o fi Filip, și după Filip o fi Bartolomeu, și după Bartolomeu o fi Natanael, și mergea până și la Simon Zilotul. Și știți ce? Poate îl găsim pe unul care e ultimul și ăla știți ce trebuie să facă? Să ne spele picioarele celorlalți. Că e cel mai mic dintre noi și asta e regula. Trebuie să ne spele picioarele. Și Domnul Iisus, vă aduceți aminte cât de frumos spune în Filipeni? S-a dezbrăcat pe sine însuși și a luat un chip de rob. Rob. De cel mai jos dintre statutul uman. Și s-a încins și a spus, între noi lucrurile se schimbă. Împărații stăpânesc, împărații domnesc, împărații comandă, împărații își însușesc atributele și numele lor, da, pentru binele pe care îl fac națiunilor și rămân în istorie ca și mari revoluționari sau mari binefăcători și așa mai departe, cum s-au mai fi numit ei. Ori zice, între voi să nu fie așa.
Și ca să mă înțelegeți cum merg lucrurile între voi, eu, acel care am toată puterea în cer și pe pământ, acela care am dovedit că am autoritate asupra morții, cu o săptămână înainte îl înviase pe Lazar, acela care am dovedit că am autoritate asupra orbilor, asupra bolii și dau vederea și dau vindecarea, acel care am dovedit că am autoritate asupra naturii și potolesc și furtuna și valurile, eu mă dezbrac, mă încing și încep cu cel mai mare dintre voi. Am să încep cu tine, Petre. Cu tine începem. Și Petru a zis, da, stumaci, e prea mult să te umilești până acolo încât tu, Fiul celui prea înalt, Mesia, să vii să speli picioarele unui pescar needucat și fără școală și fără digriuri până acolo? Și zice, cea mai mare smerenie n-a fost la Domnul Iisus că a spălat picioarele lui Petru. Cea mai mare smerenie și slujire a fost când a spălat picioarele lui Iuda, știind că Iuda avea să-l vândă. Acolo a fost cea mai profundă proștenere a Domnului Iisus. Să știe că noaptea aceea avea să fie vândut de Iuda, să știe că Iuda era cu bani în buzunar și era acolo, până nu-l demasca. Și eu zic, știi ce, Iuda, hai și ție să-ți spal picioarele. Și se pleacă și spală picioarele. Asta înseamnă slujire. Chiar și celor care nu te plac. Asta am învățat. Și nu se oprește aici. Când harul stă la masă cu trădarea, știți ce face? Nu numai slujește. Se oferă pe sine însuși. Se oferă pe sine însuși. A stat la masă și la un moment dat era și Iuda acolo. Și când era și Iuda acolo, Domnul Iisus face afirmația cea frumoasă. Cea mai frumoasă și mai profundă pe care noi o repetăm de fiecare dată. Știți care este? Acesta a luat o pâine, a mulțumit lui Dumnezeu, a binecuvântat-o, frânt-o și a dat-o ucenicilor săi zicând, luați, mâncați, acesta este trupul meu. Și a întins farfuria, blidul, cum spune, dar tacâmul, cum le spunem noi. Nu erau așa frumos nichelate ca și ale noastre, da? Era ceva de lut. I-a întins farfuria aceea de lut în care era pâinea vieții și în momentul acela Iuda întinde mâna și ea, cu alte cuvinte spunea, harul mântuirii este și pentru trădători. Este pentru toți harul mântuirii. Depinde cum îl primești. Și când a dat paharul, a trecut paharul și pe la Iuda. Problema nu este în locul acesta că nu este har. Problema este în locul acesta că unii nu-l primesc harul acesta. Fiindcă la un moment dat când s-a dăruit Domnul Iisus și a stat la masă cu el și a oferit și lui, Iuda, când stătea înaintea lui lumina lumii, acela din care, prin care și pentru care sunt toate lucrurile, Iuda a ales să se ridice de la masă și să iasă afară în noapte. Asta e tragedia cea mai mare. Așa cum și alții ies afară, nu trebuie efectiv să ieși afară, ies efectiv cu gândurile lor departe de aici, în noaptea de afară, în lume, la lucrurile lumești, măcar că sunt cu trupul aici, fiindcă și Iuda era cu trupul acolo, dar cu inima era la bani și cu gândul era să meargă la preoții cei mari și să ia pe aprozi și pe ceilalți, aprozi, adică oastea sau cel puțin gardienii templului, să ia cu el și să găsească momentul potrivit să-l vândă. Era acolo cu Iisus, fiindcă harul nu este frică de trădare, harul se dăruie și la trădători. Și la trădători. N-a spus Domnul Iisus pe cruce, Tată, iartă-i că nu știu ce fac.
N-a spus Ștefan când a fost împroșcat cu pietre, Tată, nu le ține în seamă păcatul acesta? Un lucru când suntem la masă, dragul meu, este faptul că harul, când este la masă cu trădătorul, harul descoperă întotdeauna. Descoperă, învață și nu umilește. Foarte interesant. Harul descoperă, unul dintre voi mă va vinde. Și toți au început să se întrebe, Doamne, nu cumva sunt eu? Și Domnul Iisus le dă un semn, cel care va întinde mâna cu mine mâna în blid, acela este. Și la un moment dat când a întins Domnul Iisus mâna în farfurie, a întins-o și Iuda, în același timp, în același moment, și toți ceilalți n-au priceput. Putea să-i spună din start numele și n-a făcut-o. Și de ce n-a făcut-o? Fiindcă harul lui Dumnezeu nu forțează pocăința niciodată. Nu forțează. Pocăința și lepădarea de sine și renunțarea la păcat este alegerea omului. Stă în față și asta fiecare dintre noi și vedem și noi, întinde mâna în farfurie și îți vine în minte păcatul pe care l-ai făcut și îți vine în minte nelegiuirea pe care ai făcut-o și îți vine în minte o grămadă de alte lucruri care te descalifică și poți să mergi mai departe sau poți să spui I'm sorry. Vezi ce, da, chiar în biserică se întâmplă așa? Eu zic să ne ducem cu gândul doar la 1 Corinteni, capitolul 11. Căci cine mănâncă trupul Domnului și bea sângele Domnului în chip nevrednic se face vinovat. De ce? De trupul și e sângele Domnului. De aceea continuă. Sunt între voi mulți neputincioși și bolnavi și nu puțin dormi. De aceea e starea aia de apatie, de aia e starea de nepăsare, de aia e oboseala aia când vii. De ce? Fiindcă harul ți-a fost dat. Dar harul n-a însemnat, dragul meu, neapărat pâinea, ce a însemnat șansa de a te recunoaște că tu ești ăla care ai vins. Acolo a stat harul. Să ai șansa să te recunoști și mai apoi să capeți iertare. Fiecare din ceilalți ucenici, 11, au venit pe rând și au spus, Doamne, un lucru mă interesează. Tu care le știi toate lucrurile, spune-mi, nu cumva sunt eu, e ultima mea șansă probabil să-mi rezolv problema. Nu cumva sunt eu? Și unii vin cu sinceritate să-și rezolve problema și capătă iertare. Și alții, sub forma sincerității, și ascund ipocrizia și rămân mai departe. În momentul în care îți ascunzi ipocrizia în fața lui Hristos care știe toate lucrurile, care îți dă harul să conștientizezi că ai călcat greșit. Și tu refuzi. În momentul ăla, refuzul pe care îl faci, într-un mod deliberat, în prezența lui Hristos, desconsiderându-i harul, deschide ușa diavolului ca să intre în inima ta și atunci lucrurile sunt ireconciliabile. Nu se mai pot rezolva. Aici este, dragul meu, foarte trist, fiindcă harul lui Dumnezeu descoperă. Dacă n-ar fi harul lui Dumnezeu să ne cerceteze inimile, ca să ne găsim într-adevăr că suntem vinovați și să ne condamne inima, atunci n-am avea de ce să ne pocăim și Dumnezeu nu ne-ar condamna, fiindcă n-am simțit condamnarea pentru păcat. Dar faptul că simțim condamnarea și ne spune, Duhul lui Dumnezeu ne cercetează, vine Scriptura și ne le pune în față și nu poți să spui nu, că nu e așa. Adică poți să spui că nu e așa, dar tu știi că te minți pe tine însuși și pe cei de lângă tine. Mergem mai departe. Pe lângă faptul că harul, când stă la masă cu trădătorii, le descoperă în cugetul lor, dar nu-i descoperă ca să fie lepădați. Îi descoperă fiindcă aceea este ultima șansă a lor. Așa cum pentru noi în seara aceasta este ultima șansă, că nu știm ziua de mâine a cui este, să ne cercetăm.
Și se mai întâmplă un lucru extraordinar. În momentul în care omul refuză pocăința, se întâmplă ceva în lăuntru lui. Pentru Iuda a însemnat întuneric, a ieșit afară și și-a continuat drumul. Pentru cei care își deschid inima și rămân mai departe lângă Hristos, se întâmplă un lucru extraordinar. Și ce vine și le spune? Și în contextul ăsta de aici, de la capitolul 24, spune versetul 28, voi sunteți aceia care ați rămas lângă mine, necontenit, cu mine, în încercările mele. Iuda plecase. Și aici începe capitolul 14. Aici din Ioan. Și începe așa de frumos. Aici vine și ne spune, v-am pregătit scaune de domnie ca să judecați pe cele 12 semințe ale lui Israel. Dar vine și se developează înaintea noastră, se dezvoltă înaintea noastră testamentul Domnului Iisus. Știți de la ce a lipsit Iuda? A avut șansa iertării și când repuși șansa iertării care ți-o dă Dumnezeu și în ultimul moment, misui făgăduințele. Aia e cel mai mare lucru pe care poți să-l misui în viața aceasta. Făgăduințele lui Hristos. Știți cum începe capitolul 14? Să nu vi se tulbure inima. Aveți credință în Dumnezeu și aveți credință în mine. În casa tatălui meu sunt multe locașuri. Dacă n-ar fi așa, v-aș fi spus, dar mă duc să vă pregătesc un loc. Și după ce mă voi duce și vă voi pregăti un loc, mă voi întoarce și vă voi lua cu mine. Pentru că acolo unde sunt eu, să fiți și voi. Știți unde mă duc și știți și calea într-acolo. Și unul dintre ucenicii zice, Doamne, unde te duci? Cum să știm calea într-acolo? Și cel mai frumos verset din Noul Testament, care îți arată cea mai frumoasă direcție, e versetul 6. Eu, a spus Domnul Iisus, sunt calea, adevărul și viața. Nimeni nu vine la Tatăl decât prin mine. Punct. Continuă mai frumos capitolele, dar, dragii mei, asta se pierde în momentul în care n-ai rezolvat problema păcatului. Pierzi făgăduințele, ai pierdut viața veșnică, ai pierdut șansa, ai pierdut tot. Și nu uitați, într-un moment ca și acesta, la ora aceasta cum suntem aici, la ora 9, deja de la ora la 6 a început să se desfășoare Paștele, mâncaseră Paștele, Domnul Iisus le venise și le prezentase noul legământ și acum suntem la discuțiile. Ioan, capitolul 14, de la ora 9, 15, 16 și mai apoi rugăciunea din 17 și mai apoi zice, haide să plecăm de aici și se îndreaptă spre Ghețimani. Dragul meu, în această seară stăm la masă cu harul lui Dumnezeu. Stăm la masă cu Iisus Hristos, Domnul care a fost jertfit. N-aș vrea niciunul din locul acesta să fie un trădător, să fie unul care pentru plăcerile lumii acestea să renunțe la sfânta pocăință și cercetare și lepădare de sine, care din cauza ambițiilor personale să renunțe la părtășia și la făgăduințele lui Hristos sau știu eu câte alte piedici ar mai putea să fie. Vă invit să ne ridicăm în picioare și doresc să intrăm într-o rugăciune înaintea lui Dumnezeu, înaintea acestui har binecuvântat și sfânt, care dă viață, care ne învață să o rupem cu păgânătatea și cu poftele lumești și să trăim în veacul de acum cu cumpătate, dreptate și evlavie, așteptând fericita noastră nădejde și arătarea marelui nostru Mântuitor și Domn, Iisus Hristos. Cu toți intrăm într-o rugăciune de mărturisire înaintea Domnului și rog în timpul acesta, frații slujitori, să vină în față să ne pregătim de Sfânta Împărtășire.